place. Мне нравится. Nu mi place. Мне не нравится. Sunt obosit. Я устал. Mă doare. Мне больно. Îmi este frig. Мне холодно. Îmi este cald. Мне жарко. Nu știu. Я не знаю. Am nevoie de ajutor. Мне нужна помощь. E rândul meu. Моя очередь. E rândul tău. Твоя очередь. Dacă ți-a plăcut, spune lui mami sau lui tati să apese pe like și să se aboneze. Hai să ne distrăm în continuare!